Pavel, și așa ești obez. Nu-ți bate joc de corpul tău. Cine ești cum ai ajuns la mine în casă? Eu sunt îngerul tău păzitor. Eu sunt acel care are grijă de sănătatea ta. Foarte rău ai grijă de dânsul dacă au ajuns în așa hal. Și apropo asta, el crede, dar eu cred că tu arăți minunat. Și Lena îl iubește așa cum el este. Mănâncă, mănâncă, mititelul, mănâncă. Stați o leacă. Dacă tu ești înger, resc tu ești... Da, eu sunt acela care ți-a ajutat să strici stecle la școală. Pavel, nu-l asculta. Tu îți dai seama, uite câte euri, câte grăsimi hidrogenate conțin produsele acestea. Stați, asta și mai înseamnă. Asta înseamnă că e bine. E bine când este, e mai rău când nu. Nu trebuie să... Tot mănâncă mitelul că ești la lucru. Mănâncă te faci. Tu ți-aduci aminte cât de suplă și frumos el era la nuntă? Dar acum, nici un costum de mire nu încape. Costumul din el odată îl îmbraci. Dar inelul de căsătorie, pe toată viața, uite, datorită mie el nu chică de pe deje. Asta se cheamă fidelitate. Asta se numește obezitate. Pavel, hai cu mine să sără ceva. Ce ți-am spus? Obezitate gradul 4. Pot spune deodată că nivelul de LDL, adică colesterol rău, e ridicat, ceea ce prezintă risc pentru boli cardiovasculare, mai ales pentru hipertensiune arterială. Și tu și-l sperie, îl dă pe îl sidic, parcă sunt partid politici. Stă cântare, că o vor de atâta și arată greșit. Bolile nu sunt eu de aici, dar de aici, ne asta un psihiatru mi-a zis. E că spune-te rog frumos, tu când mănânci, ești liniștit? Da, dar cum să nu și liniștit dacă eu țin mititel ți-mi că îți place să mănânci. Uși, bravo, cum mănâncă, ți-ți foame, de ține, bunica, ține, bitoci, uși, molodiți, cum mai mănâncă. Vica, te-ți fost nu și de ochi și mai mănâncă, lui foame. Ia de șaladele și le încoașe. Uși, fălșori, mititelul. Tiu, și fălșori, și fălși, dacă ții de mititel îți place să mănânci gustos, da? Dar gustos nu înseamnă sănătos. Tu, băiete, trebuie să schimbi în mod urgent alimentația și modul de viață. Te-ai luat așa de deștepte, mai puțin să te uiți la emisiunea asta cu Evelina Malășov. Elena Malășov. Vezi, te uiți? Gata, terminați! Foarte bine mă descurcam fără voi până acum. Dispăreți! Noaptea nu se mănâncă. Bună seara și bine ați venit la restaurantul nostru. Mă numesc Dracoș și permiteți-mi să vă prezint meniul nopții. Astăzi pot să vă propun borș de rață, foarte gustos, proaspăt de cât de ieri. Mai avem margarină, cartofi pai, găină grill. Și cu atât mai mult, ținând cont că astăzi este o zi deosebită pentru dumneavoastră, pot să vă propun o săpăladă. Cu atât mai mult ați ars niște calorii cu soția în pat, cred că nu încurcă. Ai să te faci ca un butoi. Șeful bucătar recomandă să mai puneți niște maioneză acolo și desigur un compliment din partea lui, pâine, cât mai multă pâine ca să vă săturați. Pavel, oprește-te! Poftă să ai, Pavel, poftă să aveți. Gata, e terminat, eu știu singur ce trebuie să fac. Bună ziua, livrarea. Da, cât? 280? 280. Țineți 300, fără asta. Mersi. Noi parcă am vorbit. Iarăși fast food? Dacă nu-i foame. Da, dar pregătește ceva natural. Salată proaspătă, pește, fructe. Întoarce chiar acum livrarea. Nu. Întoarce chiar acum. Dar deja au plecat. Domn. Ce s-a întâmplat? Noi parcă ne-am înțeles să jucăm cinstit. Dacă omul e flământ și o sunat, i-am adus. Așa, tu și tu dispăreți odată. Ține livrarea, mă nervați de mine. Dă bani înapoi. Da, și... Așa numai 280. Tu ai zis fără rest. Dispăreți odată.
1-0. O săptămână îi dau și se întoarce înapoi. Nu, am încredere în el.